Salut! Mă numesc Nikita Doru și astăzi vă voi arăta câteva taguri simple pentru a crea o pagină web. Pentru început, trebuie să faceți un folder în care veți pune toate fișierele și imaginile și tot. După ce ați creat folderul, trebuie să faceți un document text. Îl deschideți în Notepad, iar pe acesta îl salvați în .html. Alegeți All Files și dați un nume. Îl salvăm în HTML pentru ca web-ul să-l poată citi. După cum vedeți, s-a salvat în HTML. Ok. Un site este format din trei părți. Din tagul HTML, tagul head și tagul body. Tagul HTML cuprinde cele două taguri head și body. Punem tagul doctype pentru ca web-ul să își dea seama ce tip de HTML folosim, ce variantă de HTML folosim. Ok. Să vedem ce ne-a ieșit până acum. După cum vedeți, pagina este goală, iar aici scrie index.html. Pentru a-i da un titlu acestei pagini, trebuie să mergem în partea de head a HTML-ului și să scriem tagul title. Pentru a închide tagul, folosiți această bară. Între cele două taguri trebuie să punem titlul care vrem să apară în tabul de sus al paginii web. Vom pune a mea pagină web. Ok. Salvăm. Și mergem și dăm refresh. Ok, vedem că a apărut titlul prima mea pagină web. Pasul următor este să dăm o culoare de fond a paginii. Pentru aceasta trebuie să punem tagul BG Color. BG vine de la Background Color. Între ghilimele putem pune un nume al culorii, de exemplu Light Gray. Și salvăm și vedem ce apare. După cum puteți vedea, s-a schimbat culoarea de fundal. Pentru a schimba imaginea de fundal, mai putem folosi paleta de culori pe care puteți să o găsiți oriunde pe internet. După cum puteți vedea, sunt o grămadă de culori. Eu voi alege verdele acesta mai deschis. Ok, copiem codul hexa și îl punem între ghilimele în locul numelui culorii precedente. Salvăm
și vedem ce ne-a ieșit. Ok, mie îmi place mai mult culoarea precedentă, așa că voi schimba. În pasul următor voi pune un titlu. Tagul H va pune un titlul paginii pe care o creați. Sunt 6 tipuri de H, de la H1 până la H6. H1 este cea mai mare, ca să spun așa. Hai că o voi arăta fiecare tip de H. 6. Sunt 6. 2, 3, 4, 5 și 6. Și aici trebuie să schimbăm. 2, 3, 4, 5, 6. Ok. Salvăm și vedem cum ne-a ieșit. Acesta este H1. Iar acesta H6, care este cel mai mic. Pentru a alinia pe centrul paginii web, trebuie să punem tagul Align Center. Copiem și punem la fiecare. Salvăm și vedem ce ne iese. După cum puteți vedea, s-a poziționat pe mijlocul paginii. Putem pune și în dreapta, folosind right, sau în stânga, folosind left. Salvăm și vedem ce ne iese. După cum puteți vedea, titlul cu H2 s-a dus în stânga paginii, iar titlul cu H1 s-a dus în dreapta paginii. Voi șterge sau... Acum voi folosi tagul HR, care înseamnă Horizontal Rule. Acesta delimitează conținuturile, diferite conținuturi. Dacă punem după fiecare titlu, va apărea așa. Vedeți, este delimitat fiecare titlu cu o linie orizontală. Ok, voi șterge celelalte titluri și îl voi lăsa doar pe primul. Pentru a îngroșa scrisul, folosim tagul B, adică bold. S-a îngroșat puțin. Pentru a-l scrie în tip italic, folosim tagul I. Iar pentru a sublinia
unele cuvinte, putem folosi tagul U, care vine de la underline. Ok. Văd că e B de 2 ori. Așa, aici. Ok. Următorul pas vă va arăta cum să schimbați această linie. O faceți mai mică sau mai groasă, schimbați culoarea ei. Pentru a înlățime, punem width. După cum puteți vedea, este doar 50% din lățimea monitorului. Pentru a face mai groasă, mai subțire, scrieți tagul size, iar voi pune 10 pixeli. Iar pentru a schimba culoarea, color blue, de exemplu. S-a schimbat în culoarea albastră și are grosimea de 10 pixeli. Ok. În pasul următor vă voi arăta cum să puneți un paragraf. Tagul P reprezintă paragraful textului pe care îl folosiți. De exemplu, eu voi pune clubul web design. Întâi. Salvăm. Textul mi-a apărut în stânga paginii și am folosit un paragraf. Pentru a-l poziționa pe centrul paginii, îl vom alinia ok. Scrisul este cam mic și sus. Pasul următor vă voi arăta cum să măriți textul, să schimbați culoarea cu ajutorul tagului font. Culoarea sau tipul de text. Voi folosi tipul Arial. Este cel mai folosit. Size este egal cu 10 pixeli. Și color white. După ce puneți toate caracteristicile fontului, trebuie să închideți tagul. După fiecare tag, trebuie să închideți tagul pentru a funcționa codul. După cum puteți vedea, s-a schimbat culoarea, dimensiunea și tipul de text. Următorul pas este de a pune o imagine.
Pentru a introduce imagine în pagina dumneavoastră, trebuie să aveți în primul rând imaginile în același folder cu fișierele celelalte. Hai să căutăm o imagine. Alegeți un nume cât mai simplu pentru imaginea dumneavoastră. Ok. Tagul img src înseamnă Imagine Source. Iar între ghilimele trebuie să puneți sursa de unde provine imaginea. Deoarece imaginea este în folder, vom trebui să punem doar numele imaginii și extensia acestea. Numele imaginii mele este img1. Iar extensia png, pentru că are background-ul transparent. Salvăm și vedem cum apare. Imaginea este cam mare. Dimensiunea este 1800 pe 700. Pentru a micșora imaginea, trebuie să schimbați lățimea și lungimea acestea. Voi pune width egal cu 900 de pixel, iar înălțimea egal cu 350 pixel. Imaginea s-a micșorat după caracteristicile pe care le-am pus. Okay. Unele site-uri, când dai click pe un text, te duce către alt site. Unele cu virus și unele fără virus. Pentru aceasta trebuie să puneți tagul ahref. Între ghilimele trebuie să puneți sursa site-ului pe care vreți să-l vedeți. Eu voi pune sursa site-ului Yancoder. Copiez și lipesc aici. Salvăm și vedem cine iese. Nu aici. Aici. După cum puteți vedea, dacă dăm click pe acest text, ne va duce către site-ul Yancoder. Dar pagina noastră a dispărut. Pentru a deschide site-ul în altă pagină, folosim targetul blank. Folosim acest tag. Salvăm și vedem cine este. După cum puteți vedea, după ce am dat click
pe acest text, mi s-a deschis altă fereastră către site-ul Encoder. Ok, și ultimul pas pe care îl voi face, vă voi arăta cum să faceți o listă. Eu voi face o listă cu programul cu zilele în care avem web design. Pentru a face o listă vă trebuie tagul UL de la Unordered List și tagul LI care vine de la listă. Între aceste două taguri puneți textul pe care vreți să-l vedeți. Eu voi pune marți de la ora 14. Întâi și joi grupa a doua. Vedem ce ne iese. După cum puteți vedea, în stânga paginii ne-a apărut o listă cu orarul, programul orelor de web design. Pentru a face o pagină asemănătoare trebuie să folosiți acest cod simplu. Mulțumesc pentru vizionare și vă vom aștepta în continuare în fiecare marți și joi la ora de web design. Mulțumesc pentru atenție.